Și partea a doua mai avem o parte și acum facem acum dăm așa, tăiem tot, băgăm la apple, băgăm carrot și punem cartofi peste tot. Să vedem să face cum am zis noi, cum vrem noi să facă. Băgați voi ce vreți, grâu și atâta, dar eu să văd cu cartofi, că asta îmi plac. Cartofi, nem, ce bun sunt. Așa, și pe urmă acolo să băgăm hopări. Să vedem să curgă în hopere și din hopere să curgă în alt hopper și să se ducă într-un chest. Așa, stai să băgăm și hopere. Unde zic eu hopper. Deci toate hopperele astea să se facă singure, uite așa. Înțelegi, ca să se unească una cu alta. Și dacă bagă într-un chest să se bage în amândouă. Dacă așa, vezi? Și băgăm încă unul așa. Vezi, toate astea se unesc. Tac. Vedeți? Și băgăm și așa. Și așa. Bun, din ăsta. Aici așa. Așa. Și aici e chestul. Să vedem. Merge. Să vedem. Eu sper să da. Eu sper că da. Și ia să vedem. Bă, am înghețat. Nu. Am eu texture pack și nu. Ba da, am înghețat. Bă, da. N-am eu un texture pack ciudat și nu-l recunosc. E problema alta. Tac. Vezi că acolo se oprește toată apa. Și dacă scupăm noi asta, gaura asta, apa se duce înainte, vezi? El trebuie să scupăm de fiecare dată. Stai că trebuie iar să opresc. Țac. Și pe urmă țac. Pornește tot apa. Le-a băgat în hopere. Ia să vedem. Avem ceva aici? Nu. Bun, s-a băgat acolo. Unde sunt toate astea? Hopper! Bă, unde sunt cartofii? Doar atât? De ce nu se aduce? Cred că trebuie să-i punem pe astea cu restul. Și cam asta. Știți care e treaba? Asta trebuie băgat pe dedesubt. Uite, apa trebuie băgată repede până nu se desface. Apa trebuie băgată aici. Hai mă, intră. Nu aici, du-te de aici. Du-te naibii. Da, bravo. Apa trebuie băgată acolo. Și acolo. Acolo, pardon. Aici trebuie spate. Cu una în jos trebuie băgată una în jos. Nu mă las, că este serie. Băgăm sus aici. Putem să băgăm ce vreau eu. Așa, ăsta afară. Și eu am 23 de morcovi. Desigur. Așa, ăsta afară. Acum băgăm trepuri deasupra. Nu vrea. Trebuie să băgăm de ăla cu blocuri. Un bloc cu față, uite la aici. Zac. Așa, nu, trebuie să fac zac. Nu, trebuie să lăsăm blocul aici. N-am pus să bag, dar n-am eu altceva să pun jos acolo. Frate, de ce nu m-am gândit? Băgăm de-astea. Ia de chetul de aici și bagă-l acolo așa. Nu pot să spar că e bloc. Ia stai să vedem, mai se oprește apa. Tac. Se oprește mă în bloc, că vreau să când gaură că dacă o fac așa, vezi și fac țac înapoi și
pornesc chiar. Vezi, nu mai să duci. Care bloc. Dacă punem, uite astea, bloc normal, zac, zac. Nu vreau să mai ducă de asta. Stai. Ce căcat, s-a blocat. Da, e ceva acum cu restul. Deci ați înțeles voi. Dacă vă merge, că dacă porniți, îl opriți și opriți. Sau pornește ăla, chiar nu mai știu ce. O avea ceva de la circuit, chiar nu știu. Trebuie să bag iar, circuit înseamnă... Hai. Pup. Să bag înapoi restul, să opresc aia, tac, stați, opriți. Păi asta e, tac, e oprit, da? E oprit, da? Dacă folosiți de multe ori, cred că se bughează. S-a bugat, da. Deci ați înțeles voi pentru aceasta. În fine, vedeți voi cum faceți. Și cam asta a fost ferma de animal, de mâncare. Să facem o capcană până cât o mai avem nițel timp. Tac. Așa. Nu știu. Tot cu restul. Pac. Nu. Stai. Stați. Da, e bine. Trebuie să bag eu asta, uite acolo, pe vorba mea, așa, da. Că vorba mea o să vă trag, zac. Dacă auziți ceva, este mama cu bunicii, cu bănuții, așa, cu bunica, cu fratele de toate și soția lui. Așa, zac, așa, vine restul pe aici, zac. Și pe urmă supun noi asta. Nu, asta trebuie să vină, lasă așa. Lasă așa deocamdată. Du-te, frate! Nu mai facem nicio capcană. Zac. Nu asta scup eu la sfârșit, dar capcana ar fi fost așa. Pot să fac direct zac. Și aici o să fie nisip deasupra cu o torță de desubt. Mai multe torțe de desubt. Vedeți, uite așa, pac. Cam în fel așa și când nisip așa. Vedeți? Aici un pressure plate. Hai că mai am timp, mai am un minut. Așa, și când trebuie astea să vină apă peste ele. Astea trebuie sparte când calc. De pistoane pe dedesubt. Aici e pistoane, zac, piston, înțelegeți? O să fie pistonurile așa. Sticky piston și le zac. Așa. Vedeți, și o să cadă astea, zac. Și zac. Înțelegeți? Și cam atâta pentru capcan. Bun, cam atâta a fost pentru ziua de azi. Nu uitați like.